Bună ziua, sunt Dumitrița Culiuc și ne aflăm astăzi la evenimentul Fabricat în Moldova, unde vom discuta cu producătorii autohtoni. În acest moment ne aflăm la standul companiei Gelibert și vom discuta cu directorul companiei, domnul Vasile Bejenar. Bună ziua! Bună ziua, mulțumesc! Ce puteți să ne spuneți despre compania dumneavoastră? Noi suntem compania care suntem pe piața Republicii Moldova a băuturilor răcoritoare și apelor minerale și potabile deja de 23 de ani. Adică împlinim zilele acestea 23 de ani și la expoziții suntem, cam de obicei, la toate expozițiile fabricate în Moldova și la alte expoziții care sunt prezentate la Moldexpo. Suntem o companie care avem deja o istorie, suntem o companie care avem produse noi, inovative, care le prezentăm ca de obicei la expoziții. Iată și anul acesta, zilele acestea, vor fi prezente niște produse inovative care le-am realizat împreună cu compania Expression Aromatic din Franța. Este o companie care se află în Graz. Aceasta este capitala mondială a aromelor și este o colaborare de mai mulți ani de zile cu această companie. Iată, ultimii 2 ani am lucrat asupra câteva produse, 3 produse inovative, care sunt absolut diferite de ceea ce vedem noi pe piață. Eu sper să placă la cumpărători și eu invit cumpărătorii zilele acestea să facă degustări la produsele acestea, fiindcă ele vor fi prezente la expoziție. Ce altceva ați mai pregătit pentru vizitatori? Pentru că vedem aici expuse nu doar produse, cât și tehnică. Noi suntem și cei care realizăm și apa la domiciliu, apa în oficiu și este departamentul care se ocupă cu culerile la noi la companie și ei prezintă mai multe tehnologii pe care le aducem și la domiciliu acasă la oameni. Mulțumim. Înseamnă că pe parcursul 1-5 februarie așteptați toți vizitatorii, indiferent de necesitățile pe care le au. Așteptăm noi, că de obicei facem o testare a produselor. De ce și spun, pentru noi expoziția fabricată în Moldova și alte expoziții care au loc aici în țară ne servesc ca o platformă pentru produsele noi, inovative, care le putem prezenta și le putem pe urmă implementa. Și independență de gusturile cumpărătorilor care vor face degustările, o să fie o numită evaluare a acestor gusturi și noi vom alege din mai multe produse care le prezentăm, la care le-am făcut împreună, le-am elaborat împreună cu Expression Aromatic. Noi le vom produce mai departe în anul viitor. Așa că pentru cumpărătorii de Republica Moldova, prezentăm anul acesta câteva produse noi, absolut noi, pe piața în Republice. Mulțumim! Cu plăcere!